Deputații din Parlamentul Tinerilor au trecut la acțiuni deocamdată și au propus să susțină populația pe timp de caniculă și să-i îndemne să ia în serios avertizările meteorologilor. Consumul de apă și folosirea chipiului sunt cele mai simple măsuri de protecție. Deputații fracțiunii popularilor europeni din cadrul Parlamentului Tinerilor au împărțit apă și chipiuri oamenilor care se odihneau astăzi în Parcul Ștefan cel Mare. Aveți nimic pe cap pus, noi vă facem un cadou, niște chipiuri care să vă protejați de soare. Acțiunea deputaților din Parlamentul Tinerilor face parte din campania Canicula și tu, care a durat doar câteva ore. Tinerii au pregătit 100 de chipiuri, 100 de sticle cu apă minerală și pliante informative privind comportamentul pe timp de caniculă. Ieșind în soare, toți ori caută o sticlă de apă, ori caută să cumpere de undeva o sticlă de apă și atunci cel puțin vor citi acest pliant, acest chipiu, în care la fel este atenționat acest program și încă o dată va atenționa că orice persoană trebuie să protejeze. Este sănătate și asta vrem să facem. Oamenii au fost plăcut surprinși de gestul tinerilor deputați. Canicula de afară ar trebui cu apă de... Cum să spun? M-ați înțeles, cred că. Dar e rece apa. Așa, e normal. Ar trebui încă mai rece. Dar cum vă protejați de soare? Cum în casă mai mult și seara ieșim afară când este răcoare de acum. Cu copiii pe căldură nu circulăm. Pur și simplu azi e duminică și am ieșit puțin la odihnă. E mai bine când bei apă și te protejezi de soare. Veți umbla toată ziua cu acest chipiu? Da, de ce nu? Vă protejează de soare, da? Da. E mai bine? Mai bine. Activiștii nu s-au limitat doar la suprafața acoperită de umbră. Ei au căutat să ajungă în locuri expuse soarelui. În principiu, noi acuși mergem și în soare, mergem și în stații, mergem poate și în transport, unde temperatura este cu mult mai ridicată decât nivelul de afară. Medicii recomandă consumarea unui volum mai mare de lichide și evitarea expunerii îndelungate la soare pe timp de caniculă.